Lăuda să fie Iisus și bun regăsit, dragi prieteni, la o nouă ediție specială, ediție specială pe care o realizăm dintr-un loc cu care probabil v-ați mai obișnuit, pentru că ne dorim să marcăm, iată, anul acesta, 30 de ani de la înființarea Asociației Centrul Diecezan Caritas Iași, loc care ne și găzduiește la această ediție specială. Vă salutăm din nou cu multă bucurie de la microfoanele RCIS Media, Alexandra Cojan și părintele Adrian Blăjuță. Bun regăsit, vă spun dumneavoastră, le spun și celor de acasă, părinte Adrian. Bun găsit, Alexandra! Bun găsit, dragi prieteni! Mă bucur să ne reîntâlnim pe calea internetului, prin aceste mijloace de comunicare care ne ajută să fim împreună, chiar dacă trăim timpuri așa mai dificile și nu putem să fim foarte apropiați, aceste mijloace de comunicare ne ajută să fim împreună într-un moment important pentru Centrul Diecezan Caritas Iași, la 30 de ani de caritate, 1990-2020. Sunt 30 de ani în care, iată, au fost așa de multe lucruri frumoase făcute. Cu siguranță privim cu speranță spre viitor și deja zilele trecute am urmărit mai multe aspecte din activitatea acestei asociații și văd pe această pancartă, pe acest banner, dăruind vei dobândi. Sunt aceste cuvinte frumoase ale lui Nicolae Steinhardt și credem, suntem convinși de altfel, că Asociația Centrul Diecezan Caritas Iași a trăit și trăiește și va trăi în continuare acest deziderat, această dorință de a dărui, pentru că știm că dobândim atunci când dăruim din inimă. De aceea vă îndemn și pe voi, dragi prieteni, să dăruiți această emisiune, să distribuiți această ediție specială pentru ca să ajungă la cât mai multe persoane dragi, apropiate de Asociația Centrul Diecezan Caritas Iași, dar și persoane care să afle mai multe despre această asociație. Și le spunem încă de la început celor de acasă că astăzi vom vorbi despre proiectele europene din cadrul Asociației Centrul Diecezan Caritas Iași, pentru că nu putem vorbi despre această asociație fără a aminti și de aceste proiecte. Și tocmai de aceea le salutăm pe invitatele noastre de astăzi. Mă bucur că le avem alături de noi pe doamna Maftei Păvăluc Anca Diana, director domeniu vârstnic și persoane cu dizabilități, manager de proiect. Bun venit! Bine v-am găsit, sau mai bine zis, bine ați venit la noi! Mulțumim pentru invitație! Alături de noi este și doamna Ursan Mariana, director, domeniu copii, tineri, familii, manager de proiect. Bun venit! Bună ziua! Bine v-am găsit! Să începem acest periplu al nostru printre proiectele europene. Ce tipuri de proiecte se desfășoară? Proiectele europene reprezintă o componentă foarte importantă în cadrul asociației noastre. Ele au venit ca pentru a răspunde nevoilor persoanelor aflate în dificultate, dar și ca o evoluție firească a asociației. Respectiv în anul 2008, acum 12 ani, am implementat primele proiecte europene prin programul FARE. Este vorba de unul din proiecte, s-a adresat persoanelor cu dizabilități, în special persoanelor cu dizabilități locomotorii. Acestea au fost formate în calificarea operatorii introducere date. Scopul a fost de integrare pe piața muncii a categoriilor vulnerabile, în cazul acesta persoanele cu dizabilități, prin calificare și orientare profesională. Un al doilea proiect FARE și-a îndreptat atenția către tinerii aflați în dificultate. Practic, 20 de tineri, timp de 12 luni, au beneficiat de o calificare în meseria de tâmplar universal și li s-au oferit toate cele necesare traiului zilnic pe o perioadă de 12 luni.
În anul 2010 am reușit să implementăm un alt proiect european prin Fundația pentru Dezvoltarea Serviciilor Societății Civile. Acest proiect s-a adresat tinerilor care au comis infracțiuni sau tinerilor care proveneau din medii considerate la risc cu privire la comiterea de infracțiuni. Acest proiect s-a implementat în parteneria cu Serviciul de Probațiune. Respectiv, cei 24 de tineri au participat timp de 10 luni la grupuri de dezvoltare personală și de dezvoltare abilităților de viață. Au participat la o școală de vară în cadrul căreia s-au organizat diferite activități de educație non-formală și specialiștii atât ai Caritasului cât și ai Serviciului de Probațiune au participat la diferite formări. De data aceasta s-a pus accentul pe terapie cognitiv-comportamentală. Bineînțeles că proiectele au continuat și continuă. În 2011 am început un proiect foarte provocator care s-a desfășurat pe o perioadă de 3 ani de zile. A fost primul proiect strategic implementat de asociația noastră. S-a desfășurat împreună cu Caritas Alba Iulia, îngrijire la domiciliu, și cu un parteneriat transnațional, respectiv Caritas Münster. În proiectul s-a implementat în 6 locații, 4 din regiunea Nord-Est, 2 din regiunea Centru, din județul Harghita, în cadrul căruia au beneficiat de servicii de orientare, formare, consiliere, aproximativ 1000 de persoane, din care peste 900 au fost certificați în meseriile de îngrijitoare bătrân la domiciliu, îngrijitoare copii, tâmplar universal, tehnician masor. Pe lângă aceste servicii de îngrijire la domiciliu, am avut de formare profesională, am avut și servicii de îngrijire la domiciliu, am avut servicii de consiliere și o componentă foarte importantă din acest proiect, primul nostru proiect strategic, a fost un schimb transnațional la care am avut posibilitatea să participăm 25 din angajații noștri, deci un număr impresionant, în dieceza de Münster. Am vizitat magazine sociale, am vizitat centre specializate în integrarea pe piața muncii a categoriilor defavorizate, magazine, un centru pentru migranți, ceea ce pentru noi au reprezentat un model de bună practică și sperăm să reușim să replicăm și noi. Pentru că noi considerăm că integrarea pe piața muncii și integrarea categoriilor vulnerabile are la bază o formare, și profesională, am continuat implementarea acestor proiecte și în perioada martie 2014-decembrie 2015 am implementat alte 6 proiecte europene, 4 în calitate de solicitant și 2 în calitate de partener, în 5 regiuni de dezvoltare ale României, respectiv în regiunea noastră, Nord-Est, regiunea Centru, Vest, Sud-Est, Sud-Vest, sper că nu am omis vreo regiune, și în 17 județe ale României. Aceste proiecte s-au implementat în parteneriat cu Caritas Alba Iulia, Caritas Blaj, Caritas Cluj. Am avut și parteneri din afara rețelei Caritas, respectiv Asociația For Change, Fundația Enable. Am avut și parteneri transnaționali, Caritas Münster, Opera Villaggio del Fanciullo din Trieste, am avut o asociație patronală din San Vincenzo și toate proiectele au fost îndreptate spre piața muncii. Asta ne-am dorit. În proiectele acestea mari, care au un număr impresionant 6, am avut aproximativ 4.000 de beneficiari, din care 3.000 au fost calificați ori în cursul de calificare, ori cursuri de inițiere, am avut cursuri organizate de noi sau cursuri externalizate, cum ar fi îngrijitoare bătrân la domiciliu, îngrijitoare copii, tehnician masor, tâmplar universal, cosmetician, bucătar. Am externalizat curs de masor, de
fitness, operatori introducere, validare date, școala de șoferi, categoria B, școala de șoferi, categoria C, C plus E. Am încercat să acoperim o gamă cât mai largă de calificări pentru ca beneficiarii noștri să reușească să se integreze pe piața muncii. În cadrul fiecărui proiect, noi am încercat să aducem și o notă specială și o notă care să-i aducă cât mai aproape pe beneficiarii noștri de piața muncii. Respectiv, am avut proiecte în cadrul cărora s-au organizat job cluburi, am avut burse ale locurilor de muncă. Pe un proiect în cadrul căruia am fost manager, am organizat un cross numit Mișcarea înseamnă viață. Am asociat mișcarea cu o viață sănătoasă care conduce la o viață activă pe piața muncii. Da? Am avut grupuri de suport, seminarii de promovare a unui stil de viață sănătos și o componentă importantă care consider că trebuie dezvoltată este cea a schimbului transnațional cu Caritas Münster, motiv pentru care am să loc pe colega mea Anca să ne ofere mai multe detalii pentru că ea a fost managerul proiectului respectiv și atunci este important să prezinte mai multe aspecte. Acest proiect se desfășoară, adică este în derulare în această perioadă. Ce a făcut referire colega mea este tot un proiect din epoca trecută, să-i spunem așa, pentru că și acum avem multe proiecte în derulare. E clar că putem povesti foarte multe despre proiectele noastre europene. Ce spunea colega mea, într-adevăr, a fost o experiență inedită și o activitate inedită, întrucât dacă în alte proiecte s-au făcut schimburi de experiență cu specialiștii, de data aceasta am avut membri ai grupului Țintă, care au mers la cursuri de calificare în Germania, la Caritas Münster, și de asemenea, colegii de la Caritas Münster implicați în proiect veneau periodic la noi să susțină cursuri adresate persoanelor din mediul rural, în mod deosebit femei care au urmat cursuri de îngrijitor bătrân la domiciliu. Atunci au avut ocazia la schimbul transnațional ca 18 persoane selectate din toată regiunea de nord-est să meargă timp de 7 zile la schimb de experiență în Germania, să viziteze centre rezidențiale, spitale și alte servicii în care sunt angajați îngrijitoare bătrân la domiciliu. A fost într-adevăr o experiență unică, atât pentru noi, echipa care am fost implicați, cât și pentru beneficiare, mai ales fiind persoane care nu au mai mers niciodată cu avionul, care nu au mai ieșit niciodată din țară. Chiar a fost o experiență inedită atunci. Cu siguranță și experiența occidentală, nu? Pentru că putem să învățăm și de la alții și cred că este chiar de bun augur faptul că ați reușit să atrageți astfel de fonduri, dar și din afară, dar și să aveți schimburile acestea de experiență, să vadă acești beneficiari, nu, cum se întâmplă în afară, și acest lucru este foarte important. Într-adevăr, ceea ce s-a întâmplat atunci a adus un plus valoare clar, dar mai mult de atât a constat într-adevăr a vedea cum se întâmplă lucrurile într-un mediu foarte profesional și foarte bine pus la punct în ceea ce privește îngrijirea persoanelor vârstnice și să vadă și echipamentele care se folosesc acolo, tehnicile și mai mult de atât să cunoască oamenii, specialiștii care lucrau acolo și fiecare venind cu experiența proprie. Pentru viitor, ce ne pregătiți, care sunt proiectele pe care le-ați, să zicem, implementat și cum privim spre ceea ce va veni? Privim cu speranță și optimism că vom face cel puțin cât am făcut până acum. Și prezentul este plin de proiecte și de provocări, mai ales că acum avem în implementare o serie de proiecte cu un caracter aparte, proiecte care sunt în parteneriate cu instituții publice, respectiv cu primării și școli, și prin care reușim să sprijinim 4 comunități marginalizate din regiunea de nord-est, cu o categorie foarte vastă de servicii, de la ocupare, ce am făcut și în alte proiecte, formare profesională, acum facem și servicii sociale directe, plus parte de acțiuni foarte concrete în comunități, respectiv reabilitare de locuințe pentru persoanele vulnerabile, servicii medicale în comunitățile în care nu există, gen oftalmologie, stomatologie. Ne-am îndreptat către o serie de linii de finanțare foarte generoase, care au apărut încă din anul 2016, care ne-au ajutat să dezvoltăm proiecte ideale pentru fiecare comunitate. Da, ideale în ideea în care am reușit să acoperim o paletă foarte largă de nevoi și să cooptăm alături de noi beneficiari, de la copii,
de la preșcolar până la vârstnici care beneficiază de servicii de îngrijire la domiciliu. Sunt niște proiecte foarte ambițioase și care ne ajută să ne facem treaba cum știm noi mai bine și pe toate domeniile de activitate în care activăm. Pe lângă acesta ne-am îndreptat puțin și spre componenta de antreprenoriat și avem și o serie de proiecte pe susținere de idei de afaceri, la fel pentru a veni în sprijinul comunităților de a dezvolta oportunități de locuri de muncă și de a crea infrastructuri care să ajute fiecare comunitate. Ce ne spuneți însă despre, pe de-o parte am văzut specialiști implicați, pe de altă parte experiența dobândită în urma implementării acestor proiecte? Se pot trage, să spunem așa, concluzii generale care să se regăsească pentru toate aceste proiecte? Aceste proiecte ne-au ajutat pe fiecare dintre noi, cei implicați încă de la început, să ne formăm, să ne dezvoltăm ca și specialiști în acest domeniu și să ne mândrim cu faptul că reușim cap-coadă să scriem și să implementăm proiecte, pentru că asta este provocarea cea mai mare, de fapt. De la noi identificăm nevoile, apoi identificăm sursa de finanțare, tipul de proiect către care ne putem adresa și apoi munca e de a elabora un proiect și apoi de a-l implementa. Și în momentul în care avem controlul întregului circuit, să spunem așa, știm foarte bine și în ce ne asumăm și ceea ce vrem să facem și unde vrem să ajungem. Și chiar dacă liniile acestea de finanțare europene sunt destul de rigide, e clar, cheltuielile sunt clar definite, nu poți să faci nimic altceva decât ceea ce ți-ai propus acolo, întotdeauna încercăm să aducem aceste linii de finanțare cât mai aproape de specificul organizației noastre și de a implementa activitățile cu amprenta Caritas, ne uitând cine suntem și de ce facem aceste lucruri, nu doar ca un mijloc de finanțare. Și bineînțeles, se îndreaptă aceste fonduri nu doar spre catolici, apropo, vorbim despre Caritas. Într-adevăr, primim des această întrebare dacă facem discriminare atunci când selectăm beneficiarii. Noi nici într-un caz nu facem această discriminare. Dacă ne raportăm la programele tradiționale ale asociației în centrele noastre, pentru că desfășurăm activități în comunități ortodoxe, cum ar fi municipiul Iași, avem foarte puțini beneficiari catolici. În proiectele europene, la fel, ne-am îndreptat atenția spre comunitățile unde erau mai multe nevoi. Am făcut într-adevăr o cercetare pentru că aceasta era o condiție ca, în vederea depunerii liniei proiectului, în care am abordat și componenta de confesiune, dar majoritatea beneficiarilor clar sunt de religie ortodoxă. De exemplu, în comunitatea Stolniceni-Prejescu implementăm o localitate la 7 km de Pașcani, unde există o mică comunitate de catolici în satul Cozmești, în comuna Preutești, poate colega mea să ofere detalii, ea este manager în cadrul proiectului respectiv. Proiectele acestea europene, într-adevăr, nu au vizat a merge către anumite comunități raportat la confesiunea religioasă, cât mai mult le-a răspunde nevoilor și cred că proporția beneficiarilor noștri, de fapt, reflectă proporția populației împărțită pe confesiuni, nefăcând nici discriminare, dar nici avantaj, a favorizare, exact. Ideea este de a răspunde nevoii omului, indiferent de confesiune și mai mult de atât, indiferent de alte aspecte, de mediu din care provine, de educația pe care o are. Deci toate lucrurile acestea vedem omul per ansamblu și nu luând bucățele din ceea ce reprezintă acea persoană. Care ar fi, pe scurt, principalele beneficii, așadar, în urma acestor proiecte? Oh, da, sunt multe. Tocmai pentru că știu că sunt multe. Cred că, în primul rând, aceste proiecte ne-au ajutat să ne dezvoltăm ca și asociație, ne-au ajutat să fim unde suntem acum, după 30 de ani de activitate, mai ales că ultimii 12-13 ani din activitatea noastră au fost marcați și de proiectele europene, pentru că am avut în implementare. Cred că primul beneficiu este că ne-a ajutat să ne dezvoltăm. Ne-a ajutat să ne dezvoltăm ca și echipă, ca și profesionalism, pentru că și lucrul ăsta este foarte important, și ca și imagine în comunități. Un alt aspect este că am reușit să rezolvăm mai multe probleme sociale decât am fi putut face
doar cu programele noastre tradiționale sau cu sursele de finanțare tradiționale pe care le accesăm curent. Și într-adevăr, asta ne ajută să vedem perspective acolo unde poate e mai greu să le vezi și modalități de a sprijini oameni care într-adevăr sunt în nevoie. Iar în ultimul timp, un beneficiu foarte bun este că ne-a ajutat să consolidăm anumite relații între mediul ONG și mediul public, respectiv autoritățile cu care lucrăm, și să putem să fim în aceeași tabără și să tragem pentru un scop comun. Eu sper ca exemplul și experiența pe care le-ați dobândit de-a lungul timpului să fie luate și de către cei din mediul privat, de către stat, pentru că cu siguranță e mult de făcut, sunt posibilități, nu, de atragere de fonduri și tocmai așa cum spuneați că nu e ușor să faci un proiect, să scrii un proiect pentru atragere de fonduri și sperăm ca să aveți un drum cât mai liber, cât mai deschis în obținerea rezultatelor pe care vi le doriți. Și ne apropiem de finalul discuției noastre și aș vrea să vă întreb tocmai care ar fi perspectivele și prioritățile, așa, imediate sau chiar și pe termen lung. În prezent avem proiecte depuse pe componenta de antreprenoriat. Chiar în zilele acestea ne dorim să depunem două proiecte pe antreprenoriat în mediul rural, unul împreună cu Caritas Blaj și unul noi în calitate de solicitant, și de asemenea, bineînțeles, să încercăm să identificăm linii de finanțare care să răspundă nevoilor beneficiarilor noștri. Ce aș dori eu să adaug este faptul că întotdeauna căutăm să dezvoltăm proiecte în mod deosebit pe activitățile noastre tradiționale, le spunem noi, pe ceea ce am și povestit zilele acestea. Serviciul de îngrijire la domiciliu, centrele de zi pentru copii. Asta este principalul deziderat, să reușim să susținem ceea ce cunoaștem cel mai bine și ne identificăm cel mai bine nevoile. Dar întotdeauna suntem deschiși și spre nou și a acoperi și alte nevoi, alte categorii de servicii, și e clar că în asociația noastră va exista și în continuare o preocupare constantă pentru a dezvolta proiecte care să vină în sprijinul semenilor noștri, că asta facem până la urmă, reușim prin proiecte să-i ajutăm pe cei mai puțin avantajați din punct de vedere social. Vă mulțumim pentru efort, vă mulțumim pentru tot ceea ce faceți, vă dorim succes pe mai departe, la mulți ani, în an aniversar, și au trecut 30 de ani, să dea Domnul să treacă alți 30 de ani și tot așa să numărăm cât mai mulți ani în care aceste proiecte să fie accesate, fondurile să fie accesate și să faceți cât mai mult bine, nu doar pentru anumite categorii de persoane, așa cum aminteați, pentru cel care are nevoie, pentru fiecare persoană care are nevoie de sprijinul dumneavoastră. Vă spuneam, dragi prieteni, că avem surprize și una dintre acestea este tocmai un mesaj pe care ni l-a trimis Monseniorul Grigore Duma, unul dintre primii directori generali ai Asociației Centrul Diecezan Caritas Iași, și vă invit să îl urmărim împreună. Salutări tuturor! Caritasul Diecezan Iași a fost pentru aproape 4 ani obiectul preocupărilor mele într-un moment când eram implicat în mai multe obligații pe plan diecezan, mai întâi ca vicar general al preasfințitului Petru Ghergel, în același timp directorul general al Serviciului de Ajutor Maltez, dar am acceptat totuși să fiu directorul Caritasului pe vremea aceea pentru un timp mai scurt, dar care s-a lungit pentru aproape 4 ani. A fost un timp de multă muncă și bucurii și dezamăgiri. Mai domneam că ideea că activitatea Caritasului se rezumă la a împărți ceva lucruri celor care erau în nevoie. Primeam din străinătate o mulțime de lucruri, încercam să le împărțim cum trebuie, dar ne-am dat seama că activitatea Caritasului înseamnă totuși altceva.
Între timp am format o echipă care s-a mărit pe parcurs, care s-a implicat foarte mult, au fost oameni competenți, responsabili și foarte zeloși în a face ceea ce trebuie la Caritas. Sigur că monsignorul actual, Egidiu Condac, a fost unul din cei mai implicați și, de fapt, eu fiind ocupat și preocupat și cu ceea ce am spus mai înainte, ca vicar general și ca director al Serviciului de Ajutor Maltez, el făcea mai tot timpul treaba toată. Între timp, sigur că s-a schimbat înțelesul acesta de a împărți și am adoptat cuvântul a împărtăși, oferind nu mereu pește celor care erau obiectul preocupărilor noastre, dar undița și tehnica de a folosi această undiță. S-au derulat multe proiecte interne și altele în colaborare cu Caritasul Internațional, cu în alte țări. Au fost colaborări frumoase și s-au făcut proiecte multe cu mult succes, dar n-am să vorbesc despre ele, pentru că despre aceste proiecte au vorbit pe vremea aceea faptele și, sigur, beneficiarii foarte mulțumiți. Spre bucuria mea și nu numai, lucrurile au evoluat din ce în ce mai bine, Caritasul Iași implicându-se în proiecte mari și cu rezultate foarte frumoase. Echipei actuale sub bagheta părintelui Iosif Iacob doresc din toată inima, curaj și putere să ducă mai departe lucrarea bună a Caritasului Diocezan spre slava lui Dumnezeu și spre binele aproapelui. Salutări, sănătate tuturor și bucurii cât în cape. Am urmărit, dragi prieteni, împreună un mesaj din partea monsignorului Grigore Duma, unul dintre primii directori generale ai Asociației Centrul Diecezan Caritas Iași și cred că este o foarte bună legătură cu următorul invitat pe care îl avem alături de noi, actualul director general al Asociației Caritas, și spun bun venit părintelui Iosif Iacob. Și mulțumim pentru găzduire, pentru că, de fapt, ne-a găzduit în aceste zile la Centrul Diocezan Caritas Iași, unde am încercat împreună să vorbim despre cei 30 de ani de caritate a acestui centru. Și putem să facem împreună o concluzie la tot ce am trăit împreună aici, în aceste zile, la Centrul Diocezan Caritas Iași. Am vorbit despre departamentele acestui centru așa de diversificate și bogate în activități și implicare în viața socială și aș vrea să vă întreb deja despre misiunea pe care o vedeți în tot ceea ce se întâmplă aici la Centrul Diocezan Caritas Iași. Mulțumim pentru vizita pe care ne-ați făcut-o în aceste zile cu dorința de a face cunoscut activitatea pe care organizația noastră o desfășoară în Moldova de 30 de ani. Este un moment aniversar pentru noi, este o bucurie să putem comunica și prin intermediul acestor mijloace moderne, să putem ajunge în acele locuri în care poate cu greu se poate ajunge, cu greu poate ajunge o informație cu activități de profil de natura celor care au fost prezentate în aceste zile prin intermediul colegilor noștri. Misiunea Caritas, cred că deja prin prezentările făcute, prin întâlnirea pe care ați avut-o cu colegii noștri, deja v-ați făcut o idee de tot ceea ce înseamnă Caritasul, misiunea Caritas, slujirea aproapelui și identificarea tuturor acelor nevoi cărora trebuie să le răspundem prin proiecte. Însă aș pleca, pentru a zugrăvi puțin misiunea Caritas, aș pleca de la om,
de la persoana umană și a vedea în ea o dimensiune a măreției sale, întrucât este creată de Dumnezeu, dar o măreție care constant este supusă slăbiciunii, este supusă nevoii, este supusă nenumăratelor situații în care omul se simte vulnerabil. Și în fața acestor realități, omul care poate identifica modalități de a veni în sprijin, de a răspunde nevoilor, este obligat să o facă. Se face într-un mod instituțional, suntem în cadrul unei organizații, dar se face și în mod personal, pentru că nu există o organizație care să nu aibă la origine persoane, indivizi, fiecare cu caracterul, cu formarea, cu dimensiunea umană, cu aspectele spirituale care sunt prezente și toate acestea, într-un fel sau altul, ajută o organizație să-și desfășoare activitatea. Și aici aș dori să identific, în primul rând, angajații care au un rol important în ceea ce înseamnă misiunea Caritas în dieceza de Iași, dar și nenumărații colaboratori care sunt prezenți, care activează constant în cadrul asociației noastre. Ne gândim la voluntarii care sunt prezenți, care au fost prezenți în decursul timpului. Unii dintre ei au fost prezenți, au activat ca și voluntari sau ca în activitățile lor de practică, iar astăzi sunt angajați Caritas, lucrează cu program plin în Caritas. Ne gândim și la persoanele care într-un fel sau altul își aduc aportul, sunt atente la ceea ce înseamnă nevoia aproapelui și aceștia sunt toți credincioși și creștinii, toate persoanele de bunăvoință care au o deschidere față de ceea ce înseamnă aspectele sociale, aspectele legate de nevoile persoanelor, de vulnerabilități și acolo își aduc aportul, fiecare cu propria pricepere în baza propriei formări a caracteristicilor pe care le au. Deci misiunea Caritas, practic, aș putea să o prezint în următorii termeni. Este un om care este atent la situația în care se află aproapele său și simte responsabilitatea de a-i veni în întâmpinare, de a fi prezent în viața sa, în diferite modalități și într-un mod instituțional. Cu alte cuvinte, fiecare dintre noi ar fi bine să simțim această responsabilitate. Nu ne putem, să spunem, culca pe ureche că sunt angajații de la Caritas, cei care se ocupă oricum de cei nevoie. Noi putem dormi liniștiți pentru că ei sunt acolo și lucrează. Cum suntem și noi chemați, de ce nu, să susținem aceste proiecte, să simțim proprii această misiune caritativă? Nu știu dacă este doar un ar fi bine ca noi toți, ci este, cred, obligatoriu ca fiecare dintre noi să se simtă responsabil de modul în care societatea de astăzi răspunde nevoilor omului, nevoilor de bază fundamentale ale omului. Cum poate fiecare dintre noi? În primul rând, cred că fiecare dintre noi ar putea să răspundă acestor nevoi trăindu-și chemarea sa creștină, de a fi un creștin, de a fi o persoană atentă la mesajul Evangheliei, căci din Evanghelie omul își trage seva și modul de a implementa, de a se face prezent, de a fi prezent în societate, în raport cu aproapele, cu vecinul, cu persoanele care sunt în nevoi, cu persoanele care sunt poate departe și cu care rare ori intrăm în legătură. Din Evanghelie, fiecare dintre noi își poate extrage acel mesaj de care are nevoie sufletul său pentru a se simți implicat în societatea actuală. Este o modalitate. O altă modalitate ar fi aceea de a identifica cu claritate și cu precizie modul în care eu, în mod concret, astăzi pot să aplic Evanghelia. Pentru că fiecare dintre noi dispune de acele resurse ca atunci când identifică la un anumit moment o nevoie să poată veni în sprijinul acelei nevoi și în această perioadă de pandemie, chiar dacă cu toții poate am trăit-o într-o manieră destul de greu, dificil, a fost o perioadă dificilă, cred că fiecare, într-un fel sau altul, s-a simțit obligat să fie atent la ceea ce ar putea să pună în joc din formarea sa, din persoana sa, spre a aduce un plus de bine acolo unde poate era descurajare, unde poate era nevoie de o prezență, de un cuvânt, de un ajutor
material sau spiritual. Ar mai fi și alte modalități prin care un creștin s-ar putea implica în a sugera, în a observa și a avea grijă că, într-un fel sau altul, fiecare creștin poate să creeze acel mediu, acel ambient în care să se simtă responsabil, că împreună cu fratele, cu sora sa, ar putea veni în sprijinul aproapelui. Și asta este, practic, misiunea pe care trebuie să o avem, de a nu face binele singuri. Noi suntem chemați la a fi creștini și nu suntem chemați de la a fi creștini singuratici, ci a fi creștini împreună cu aproapele nostru, împreună cu cei care ne sunt alături și să trăim împreună Evanghelia pe care Hristos ne propune spre a trăi bine aici pe pământ și a ne bucura de veșnicia fericită în cer. Și de ce nu să susțină proiectele Caritas și prin bănuțul lor pe care pot să-l ofere la colectele care se desfășoară în dieceza romano-catolică de Iași cu diferite ocazii, pentru că am văzut banii sunt folosiți într-adevăr pentru cei care au nevoie și de aceea e și sfatul meu, sigur, să susțină și financiar această asociație și în diferite moduri și prin contul bancar, pe site-ul asociației Centrul Diecezan Caritas Iași sunt datele acestea de contact, pentru că, sincer, urmărind activitățile pe care le desfășoară această asociație, cred că suntem și noi impresionați și putem să ajutăm în funcționarea și dezvoltarea acestor proiecte. Cu siguranță și acest aspect este foarte important și suntem siguri că în cei 30 de ani de activitate, multe dintre activitățile pe care noi le-am desfășurat au fost cu susținerea credincioșilor, cu susținerea persoanelor care poate nu au avut niciun interes să-și facă cunoscut numele, identitatea, dar au avut acel simțământ al carității prin care au spus: acolo trebuie să fiu și eu prezent într-un fel sau altul cu puținul bine pe care eu reușesc. Prin colectele care s-au făcut în acești ani, imaginați-vă, au fost atâția ani și atâtea colecte prin care beneficiarii noștri s-au putut bucura de o viață, de un trai mai bun, chiar dacă poate nu s-au soluționat toate problemele cu care se confruntau, cu siguranță au fost zile, au fost momente în care s-au bucurat de ceea ce a reprezentat ajutorul oferit prin intermediul colectelor, prin intermediul sponsorizărilor sau concret prin ceea ce persoanele interesate de a oferi sprijin au venit și s-au îndreptat către asociația noastră oferind ceea ce aveau la dispoziție. Și zilele astea am aflat unde s-au dus banii aceștia, pentru că ni s-a vorbit tocmai despre aceste proiecte. Părinte Iosif, nu sunteți doar director al asociației Centrul Diecezan Caritas Iași, sunteți și profesor universitar, predați și la Facultatea de Teologie Romano-Catolică din cadrul Universității Alexandru Ioan Cuza din Iași și la Școala Normală. Știu că sunteți implicat, iată, și în mediul acesta universitar al învățământului. Cum se împacă? Cum găsiți timp pentru aceste multiple misiuni pe care le împliniți? Este o întrebare bună și în același timp destul de facilă, aș putea spune, întrucât cele două activități pot fi cu ușurință îmbinate atunci când există o deschidere față de misiunea pe care fiecare om o are față de semenul său. Mi-amintesc pe când eram în urmă cu 5-6 ani, s-a inițiat la nivel de facultate, împreună cu un mic grup de studenți, o activitate dedicată îndreptată către oamenii străzii. Și m-a impresionat foarte mult cum studenții erau cei care au venit, veneau săptămânal, constant cu inițiativa. Aveam o activitate care se deviza: o săptămână făceam lecția divină împreună, o săptămână mergeam împreună la căderea serii după încheierea cursurilor la oamenii străzii, căutam acolo unde puteam să-i găsim și le ofeream, nu prea mult, un sandwich și un pahar cu ceai. Dar acest lucru am observat că a avut un mare impact asupra tinerilor, care
în momentul în care au simțit că pot fi utili, se pot implica pe lângă ceea ce înseamnă activitatea didactică, pot aduce un plus de bine semenilor lor. Din acest punct de vedere, se îmbină cele două, e adevărat, ca și timp, mă ajută foarte mult faptul că aici este o echipă închegată, care poate duce mai departe cu ușurință proiecte, activități, cu multă inițiativă. Și vă spuneam că se îmbină cele două dimensiuni, întrucât majoritatea voluntarilor care sunt în Caritas provin din mediul universitar. Și deja ei sunt persoanele dispuse să sprijine, să ajute, dar și să se lase formate în vederea unor asumării responsabilităților pe care trebuie să le asume în viitor. Dacă e să facem o concluzie, este o activitate care, privind cele două domenii, se îmbină bine, necesită foarte, foarte mult timp, necesită și disponibilitate și poate ceva oboseală, dar atâta vreme cât suntem chemați să înțelegem menirea, misiunea pe care Dumnezeu ne-a încredințat-o, încercăm să o realizăm, să o ducem la bun sfârșit, așa cum El știe mai bine. Pe parcursul acestor ediții speciale am descoperit multe lucruri despre Asociația Centrul Diecezan Caritas Iași. În cei 30 de ani s-au făcut multe, s-a răspuns la multe nevoi, totuși Asociația Caritas se deosebește mult de alte ONG-uri care, să spun așa, încearcă să-i ajute pe cei nevoiași. Și în acest sens, v-aș întreba, pe lângă, să spunem, activitatea fizică de zi cu zi a angajaților, a voluntarilor, cât de mult contează rugăciunea și formarea spirituală în viața lor? Fără viață de rugăciune și fără viață spirituală, cu siguranță nimeni nu și-ar putea atinge scopul pe care îl are și misiunea pentru care a fost chemat. Dacă mergem la un document al Sfântului Părinte Papa Benedict al XVI-lea, care mi este drag, Caritas in Veritate, și dacă mergem și la spusele actualului Sfânt Părinte Papa Francisc, o activitate socială, fără o bază, fără un fundament în rugăciune, într-o viață spirituală, este sterilă. Omul nu este chemat să facă acțiuni de caritate, să facă filantropie. Nu este chemat să facă doar acțiuni de caritate sau acțiuni filantropice. Omul este chemat să trăiască. Și să trăiască mai ales această dimensiune a carității. Și doar atunci când trăiește dimensiunea carității, este în adevăr. Sunt strâns legate cele două. Iar Papa Francisc, el ne spune și insistă mult asupra acestui aspect. O organizație cu caracter social, sociocaritativ, nu se poate limita doar la a face acțiuni de caritate, doar a face opere de caritate, ci este chemată să se hrănească din adevărata caritate care este Hristos și apoi să poată înțelege și împlini rolul, menirea pe care o are în lume. Deci se îmbină cele două și suntem obligați să le îmbinăm. Cum facem acest lucru la nivel de angajați? Fiecare, în primul rând, are o responsabilitate personală pe ceea ce înseamnă și formarea umană și formarea spirituală. Dar pe lângă această responsabilitate personală, mai există și acele momente de formare pe care încercăm într-un fel sau altul să ni le oferim reciproc în fiecare lună. Ne-am gândit ca, începând din această vară, în această toamnă, în fiecare lună să avem la încheierea săptămânii, la încheierea lunii, în penultima zi din lună, să avem un moment de o oră de formare umană, formare spirituală, în care împreună, atât cât se poate în condițiile date, să parcurgem împreună fie modele de caritate, fie să facem prezentări referitoare la modele de bune practici, modele de trăire autentică a valorilor creștine, modele de trăire autentică a valorilor umane. Și cred că din acest mod de a face lucrurile, de a încerca să pătrundem în misterul misiunii pe care o avem,
vor putea sau cred că pot ieși și fapte care să fie impregnate cu adevărat de dimensiunea carității, de caritate, să nu rămână doar fapte sterile sau realizarea unor obiective, unor proiecte, cât mai ales fiecare angajat să conștientizeze cât de important este ca prin acțiunea sa, prin modul în care își desfășoară activitatea, prin modul în care tratează un bolnav, se apropie de o persoană vârstnică sau în educarea unui copil, își pune în joc și acele valori umane, acele valori spirituale pe care trebuie să le avem cu toții atunci când suntem chemați să avem o misiune în mijlocul oamenilor și cu oamenii. Părinte Iosif, ne apropiem de finalul dialogului nostru și ne apropiem de finalul ediției speciale în mai multe episoade în acest context al sărbătoririi a 30 de ani de caritate ai Asociației Centrul Diecezan Caritas Iași. Vă mulțumim pentru găzduire, vă mulțumim pentru tot ceea ce faceți în cadrul acestei asociații și pentru tot ceea ce realizați împreună cu colaboratorii și voluntarii dumneavoastră. Și în încheiere, un ultim cuvânt pe care vreți să-l adresați privitorilor noștri, prietenilor noștri. Mulțumim foarte mult și pentru prezența dumneavoastră, pentru că ați facilitat prezența noastră în casele persoanelor care ne urmăresc. Dar profit de această ocazie și pentru a arunca o privire în trecut la toate acele persoane care cu eforturi mari au încercat să pună bazele și să ducă mai departe misiunea acestei organizații. Mulțumesc persoanelor care în decursul timpului, prin activitățile chiar în cadrul asociației sau prin activitățile de voluntariat, prin activitățile de sprijin material, spiritual, au fost prezente în viața asociației, în viața organizației noastre. Mulțumim mult tuturor colaboratorilor care pe parcursul celor 30 de ani cu siguranță și-au adus un aport semnificativ în a fi cine reușim să fim astăzi. Nu pot să fac o înșiruire a tuturor celor care în aceste momente sunt demni de mulțumirea noastră, dar cu siguranță Dumnezeu îi cunoaște bine și El va ști și știe cum să îi răsplătească mai bine și cum să îi le dea lumina și puterea de a face în continuare binele pe care l-au făcut în acești ani. Fie că sunt de aproape sau de departe, fie că sunt cunoscuți sau mai puțin cunoscuți. Mulțumim și noi pentru aceste ediții speciale și pentru că, iată, cumva la final de an ne-am încărcat așa din toți acești 30 de ani pe care i-am parcurs împreună cu dumneavoastră, împreună cu toți cei care lucrează zi de zi în diferitele departamente și, bineînțeles, vă urăm, vă dorim la mulți ani, la multe proiecte frumoase și la cât mai multe activități care, într-adevăr, să ne desăvârșească așa ca oameni, după cum spuneați, nu doar în a bifa ceea ce avem de făcut, dar mai ales în a fi ceea ce suntem chemați să fim. Așa este, Alexandra, vă mulțumim pentru tot ceea ce ați făcut, mulțumim tuturor celor care ați fost alături de noi în aceste zile, la edițiile speciale, sau mai bine zis, la episoadele pe care le-am realizat împreună în acest context al celor 30 de ani de caritate ai Asociației Centrul Diecezan Caritas Iași. Vă mulțumim pentru că ați distribuit aceste emisiuni și le dorim celor care se nevoiesc, celor care muncesc, celor care se dăruiesc în cadrul Asociației Centrul Diecezan Caritas Iași cât mai mulți ani de caritate înainte. Și vouă, dragi prieteni, nu pot decât să vă urez o seară binecuvântată în continuare, să rămâneți alături de transmisiunile noastre, pentru că avem multe surprize, multe evenimente frumoase, rugăciuni și cuvântul Domnului care poate să ajungă în casele dumneavoastră și prin intermediul Ercis Media.
Și tocmai în acest sens mulțumim întregii echipe împreună cu care am organizat această, să spunem, frumoasă excursie, acest maraton al edițiilor speciale. Aș dori să îi numesc, că mai avem timp, și pe cei din spatele camerelor sau cei care nu se văd, de la regia tehnică, lui Edi Lucaci de la sunet, lui Silviu Gitaru de la imagine, lui Andrei Oancea și Gabriel Moriuț. Împreună am fost alături de dumneavoastră și am încercat așa puțin să sărbătorim cei 30 de ani de caritate. Împreună cu Alexandra Coșan și cu părintele Adrian Blăjuță, vă mulțumim pentru tot ce faceți pentru noi, pentru susținerea dumneavoastră, atât prin rugăciune, dar și prin ceea ce oferiți pentru proiectele RCIS Media. Vă dorim toate cele bune, lăudați să fie Iisus și Maria!